Deși trebuiau să-și primească salariile în urmă cu câteva zile, cei 145 de asistenți personale ai persoanelor cu handicap din Zalău nu și-au primit încă banii aferenți lunii septembrie, pentru că nu există fonduri. Deocamdată nu sunt fonduri pentru plata salariilor aferente lunii septembrie pentru asistenții personale ai persoanelor cu handicap, a declarat purtătorul de cuvânt al primăriei Zalău, Manuela Ghiuruțan. Aceasta a adăugat că pentru asigurarea fondurilor s-au făcut solicitări către instituția prefecturii Sălaj și trezorerie. Deși au trecut câteva zile de la data în care asistenții personale ar fi trebuit să își ridice salariile, Alexandru Vec, prefectul județului Sălaj, a declarat că speră ca problema asistenților personali să fie rezolvată cel mai probabil printr-o rectificare bugetară. Până una alta, prefectul cere asistenților personali și familiilor acestora să aibă răbdare până la găsirea unor soluții, asigurându-i că în momentul în care se vor găsi fonduri, aceștia își vor primi banii cuveniți.